Bună ziua! După cum știți, am avut două zile de discuții intense și vă spun foarte aplicate în vizita mea de la Bruxelles. M-am întâlnit cu cei trei președinți al Consiliului European, cu Charles Michel, al Comisiei Europene, cu Ursula von der Leyen și al Parlamentului European, cu David Sassoli. În același timp, m-am întâlnit cu cei trei vicepreședinți executivi ai Comisiei Europene, cel responsabil pentru schimbări climatice, cu Frans Timmermans, pentru aspecte digitale și competiție, Margrethe Vestager, și pentru aspecte economice, financiare și comerciale, Valdis Dombrovskis. Aici discuții au fost foarte aplicate, o să vă povestesc despre ce e vorba când ajungem la buget. Am avut o întâlnire cu doamna comisar Adina Vălean, care ne-a dat niște vești foarte bune, și cu liderii, bineînțeles, ai principalelor grupuri politice din Parlamentul European, Manfred Weber de la PPE, Iracia Garcia Perez de la SNF și cu Dacian Cioloș de la Renew. Acesta a fost agenda. Vă spun, au fost discuții aplicate, fiecare dintre nu au fost doar de politețe. Și acum să vă spun temele importante pe care le-am abordat și au fost în detaliu. În primul rând am discutat despre lupta cu pandemia și despre campania de vaccinare. Am prezentat situația din România, cum ne-am pregătit campania de vaccinare și am fost felicitați pentru modul în care am pregătit campania de vaccinare. Am mulțumit președintelei Comisiei Europene pentru modul în care a pregătit toată această campanie prin faptul că a început în același timp în fiecare țară. Comisia Europeană a negociat în numele tuturor, pentru că altfel am fi avut probleme de oferta a vaccinului în anumite țări. Deci modul în care a fost, din punctul nostru de vedere, pregătită această campanie a fost unul foarte bun. Am felicitat-o pe doamna președinte și chiar dacă au fost unele sincope la început, vă spun că lucrurile funcționează în ce mai bine. În martie, de exemplu, o să primim 2,4 milioane doze de vaccin. 1 milion de la AstraZeneca, 1,2 parcă de la Pfizer și 230.000 de la Moderna. Începând cu aprilie, și acesta a fost de fapt concluzia pe care am avut împreună cu doamna președinte, lucrurile vor demara și mai rapid. Rămânem la obiectivul de a avea în Uniunea Europeană 70% din populație vaccinată la sfârșitul verii sau începutul septembrie. Am discutat și despre propunerea noastră de a sprijini procesul de producție de vaccinuri la nivel european. Este un proces care are în vedere un obiectiv pe termen mediu și lung. Guvernul, și aici prin consilierul meu pe sănătate, consilierul onoristic, Victor Costache, este în legătură cu reprezentanții Comisiei, cu comisarul Beton, pentru a discuta aspecte concrete pe această temă. Deja au luat legătura. Și nu în ultimul rând am discutat despre și au fost apreciate de Comisia Europeană, dar și de Consiliul European, efortul pe care le face România pentru a sprijini Republica Moldova. Și aici am spus că efortul nostru de a vaccina populația în Uniunea Europeană sunt foarte bune, sunt binevenite, dar dacă noi nu facem nimic pentru a ajuta pe cei din jurul nostru să se vaccineze, nu vom putea scăpa de pandemie. Și aici concluzia a fost unanimă, că Uniunea Europeană va ajuta și țările din jur cu doze de vaccin și echipamente pentru a putea scăpa de pandemie. Al doilea subiect important, Planul Național de Redresare și Reziliență. Deci am avut discuții cu comisarii europeni foarte aplicate, vicepreședinții executivi. Am prezentat stadiul în care ne aflăm, am spus că am avut un prim draft la comisie, lucrăm la a doua versiune. Discuțiile aici au avut două aspecte. În primul rând, este nevoie să treacă legislația prin Parlament pentru resurse proprii. Nu știu dacă știți acest detaliu, dar până când toate țările Uniunii Europene nu ratifică această legislație de resurse proprii, de finanțare a acestui plan, Comisia Europeană nu poate să emită obligațiuni, nu poate să atragă banii și nu putem să implementăm acest plan de redresare. România este într-o fază avansată, am trimis către Parlamentul României și fac un apel către președinții camerelor pe această cale să urgenteze această procedură, ca această legislație să intre în vigoare cât mai curând. Știm foarte bine că sumele sunt consistente și de aceea e important pentru noi să atragem toate aceste sume. Am prezentat în această vizită prioritățile noastre legate de reforme. Și aici aceste reforme pentru noi au legătură și cu bugetul de stat, dar și cu PNRR.
Și avem reformă în domeniul pensiilor, salarizare, administrație fiscală și educație. Sunt cele patru mari reforme pe care le vom include și în PNR, dar au legătură și cu bugetul României. În același timp, am vrut să clarific opinia experților Comisiei Europene și a vicepreședinței executivi în legătură cu infrastructura mare, pentru că am tot primit mesaje diferite dacă se califică sau nu pentru PNRR. Și aici am primit răspuns că se califică la infrastructura mare, deci trebuie să fim, dacă reprezintă o tranziție către o economie verde și trebuie să fim foarte atenți cum facem aceste proiecte și o să ajung și la ajutorul pe care îl dă Comisia în ceea ce privește proiectele de infrastructură când vorbim de întâlnirea cu doamna comisar Vălean. Și am mai vorbit în același timp de tranziție pentru gaze. Am subliniat că România susține obiectivele de climă ale Uniunii, dar am spus că de fiecare dată și când eram în Ecofin, că România trebuie să fie analizată, sau aceste eforturi ale României trebuie să fie analizate luând în calcul contextul actual. România are un punct de pornire diferit de alte țări din Uniunea Europeană și avem nevoie de perioadă de tranziție. Și în special în ceea ce privește această conectare cu gaz la gospodăriilor. Am avut discuția cu domnul vicepreședinte Timmermans și putem să întoarcem și în PNRR conectarea sau distribuția de gaz pentru gospodării, conectarea la gaz a gospodăriilor, atât timp cât reprezintă o tranziție de la cum se încălzesc aceste gospodării astăzi către o încălzire verde, poate cu hidrogen în viitor, și este datoria noastră să facem aceste proiecte. Spuneam de întâlnirea cu doamna Vălean și aici trebuie să vă anunț că doamna comisar m-a anunțat că a creat un grup de lucru, un task force, pentru a lucra împreună cu echipa Ministerului Transporturilor din România. Cred că este veste foarte, foarte bună. Am anunțat deja ministrul Dulă despre această echipă. Este o echipă care va ajuta la pregătirea proiectelor. Să nu mai avem probleme pe care am avut în trecut, să avem proiecte, mergem să le finanțăm și Comisia ne spune că nu sunt eligibile pentru că nu am înțeles cum să aplicăm procedura. Deci trebuie să ne asigurăm că aceste proiecte corespund, ne vor ajuta să ne asigurăm că proiectele răspund criteriilor solicitate. Vrem să creștem gradul de absorpție în cazul proiectelor pe fonduri europene, deci acest task force va fi prelungit și pentru fonduri europene. Și bineînțeles ne vor ajuta în identificarea sinergiilor dintre fonduri europene, fondul de reziliență și mecanismul de interconectare a Europei. Bugetul României a fost a treia temă pe care am discutat-o. Știți foarte bine că noi am preluat o situație fiscal-bugetoară dezastroasă în 2019, cu facturi neplătite, cu cheltuieli care se întindeau pe mai mulți ani, care creșteau în fiecare an. Acest lucru a făcut ca România să intre în procedură de deficit excesiv înaintea pandemiei. Suntem singura țară din Europeană, bineînțeles că dacă astăzi am judeca Uniunea Europeană după aceleași reguli, toate țările ar intra în procedură de deficit excesiv. La România, aceste reguli au fost suspendate în 2020, nu știu dacă vor fi suspendate și în 2021. Din păcate, România este, datorită acelor politici dezastroase de perioada 2017 și 2019, în această procedură și trebuie să arătăm investitorilor, Comisiei Europene, Agenției de Rating, că suntem un guvern responsabil, așa cum am promis în campania electorală. Am prezentat cifrele economice și veți vedea că ele sunt mult mai bune decât a estimat oricine la începutul anului și că am făcut un lucru foarte bun cu economia în trecut. Deja avem cifre pe creșterea venitului net cu 8,5%, avem cifre pe investiții, pe industrie, dar vom avea și cifre pe creșterea economică în curând și eu, estimările mele arată că vor fi mai bune decât a estimat oricine în acest an. De aici pornim cu cifre pentru anul viitor. Dar am discutat în detaliu cu vicepreședintele executiv Dombrovski și să știți că avem sprijin pentru acest buget, pentru această formă a bugetului, pentru reformele pe care le-am inclus în strategia fiscal-bugetară și avem sprijin pentru parcursul sau pentru estimările pe care le avem pentru deficit în următorii 4 ani de zile. Deja avem un mesaj public din partea domnului vicepreședinte executiv. Sunt sigur că în momentul în care vom aproba bugetul în forma pe care am prezentat-o și cu această strategie fiscal-bugetară, vom avea mai mult sprijin public. Am mai discutat despre reforma justiției. Știți foarte bine că anul acesta este o prioritate importantă pentru mine
să îndeplinim recomandările Comisiei Europene în vederea finalizării mecanismului de cooperare și verificare. Am primit și aici susținere din partea președintelui Comisiei Europene și a președintelui Consiliului European. Și bineînțeles am adus în discuție aderarea la zona Schengen. Un lucru foarte important pentru România. România a îndeplinit criteriile din 2011. În continuare, anul acesta vom face demersuri pentru a îndeplini finalizarea mecanismului de cooperare și verificare și pe aceea cred că România își îndeplinește toate criteriile pentru a fi membră în zona Schengen. Toți interlocutorii, fără nicio excepție, au subliniat buna cooperare cu autoritățile române și deschiderea în alca împreună pe toate subiectele de interes pentru România. Vă spun, au fost discuții aplicate, discuții foarte bine, cred că ați văzut și mesajele din partea interlocutorilor. Acestea au fost temele dezbătute și discutate la Comisia Europeană. Vești foarte bune pentru PNR în ceea ce privește infrastructura mare și conectarea la rețeaua de gaze. Acel task force este foarte bine venit pe domeniul transporturilor, pentru pregătirea proiectului de PNRR și, după cum vedeți, campania de vaccinare în România funcționează, suntem pe locul 3 în Uniunea Europeană și suntem pregătiți să deschidem încă 200 noi centre de vaccinare în perioada următoare pentru a face față noilor doze care vin în martie. Cam atât despre vizita de la Bruxelles. Trecem acum la discuția despre buget, pentru că am văzut în aceste două zile cât am fost plecat, foarte multe discuții în spațiu public despre buget, cu interpretări eronate din punctul meu de vedere. Și aș vrea să pornim de la zero, să vedem cum am construit acest buget, pe ce ne-am bazat. În primul rând ne bazăm pe realitate dură. Venind după 3 ani și ceva de guvernare PSD și un an de pandemie. În această perioadă cheltuielile au crescut, bineînțeles, fără niciun fel de legătură cu sustenabilitatea sau cu creșterea economică în perioada 2017-2019, iar în anii de pandemie a trebuit să creștem cheltuielile pentru că am fost în situație dificilă, în timp ce economia a stagnat și s-a scăzut. Trebuie să fie foarte clar pentru toată lumea ce face un buget. Un buget alocă resursele, și ce va face acest buget, alocă resursele pe care le avem disponibile prin taxe către sectoare în economie. Eu am spus întotdeauna că vreau să aloc mai multe resurse în acele sectoare unde avem un randament mai mare, pentru că doar așa putem să avem venituri mai mari la buget în viitor și să putem să ne susținem și cheltuieli sociale mai mari. În același timp am spus de la început că eu nu sunt de acord să mențin în buget sau să susțin prin acest buget nenorocirile adoptate de PSD între 2017 și 2019. Am votat împotriva lor în Parlamentul României. Cum aș putea eu să le susțin astăzi din această poziție? Am fost împotriva lor atunci, sunt împotriva lor și astăzi. În același timp, dacă cineva își imaginează că noi putem să păstrăm acele nenorociri în buget și să punem peste bugetul nostru, programul nostru de guvernare, se înșeală, nu avem cum. Nu avem spațiu. Pentru a crea spațiu pentru programul nostru de guvernare, pentru programul coaliției, programul de centru-dreapta, trebuie să eliminăm acele nenorociri. Și am început. Și eu rămân ferm pe această poziție de a elimina lucrurile din buget care au fost aprobate în perioada 2017-2019 pur populist. Și nu vom menține aceste lucruri în buget. Deci prin acest buget reparăm dezmăsul făcut de PSD în perioada 2017-2019. Mai mult și aș vrea aici să fac o mică paranteză și să observăm cu toții ipocrizia lui Ciolacu și a celor de la PSD. Acești oameni tot reclamă de câteva luni de zile la Comisia Europeană bugetul României. Aceiași oameni care acum câțiva ani de zile se supărau când noi reclamăm la Comisia Europeană. Nu asta e problema că fac aceste reclamații. Eu aș prefera de la domnul Ciolacu, așa cum am făcut și în 2019 și cum am cerut și în perioada 2017-2019, la tovarășul Ciolacu, așteptam să mă sune, îmi luam eu o zi, două din viață, pierdeam timpul ăsta și explicam cum e cu bugetul. Da, știu, e mai greu, dar îi explicam eu cu bugetul. Trebuie să fac aceste scrisori pe la Comisia Europeană. Deci, tovarășe Ciolacu, când ai timp, dă-mi un telefon. Închid paranteza. În același timp, am văzut discuții despre anumite bugete și aici contradictorii.
Unele dintre discuții am invitat și chiar colegii mei de coaliție, membrii ai cabinetului acesta. Rămân ferm la ceea ce am spus. Nu putem să finanțăm nenorociurile făcute de PSD. Și am fost surprins neplăcut când în unele discuții cu colegii mei din membrii de cabinet am văzut o susținere mai mare pentru subvenții, pentru anumite companii cu pierderi, decât pentru investiții. Așa ceva nu accept. Am cerut un program de reformă pentru companiile de stat, încă nu a venit și atunci o să-l introducem în legea bugetului. Și mai sunt câteva lucruri pe care le vom introduce până ajunge la legea bugetului. Au fost discuții despre acest buget cu miniștrii. Toți miniștrii au avut mai mulți bani. Da? Toți au avut mai mulți bani. Inițial, cererile pentru ministeri au fost de 49 miliarde de lei. În plus față de ce avem. Exact ceea ce îmi era frică, punem bugetul nostru peste bugetul PSD și facem un buget mai mare. Greșit total, nu așa putem să mergem înainte. Deci toți miniștrii au dorit bugete mai mari față de aia în precedenți. Am avut doar câteva excepții mai la Secretariatul General al Guvernului și la Ministerul Finanțelor, unde au fost bani pentru alegeri generale și așa mai departe. Am mare parte răspuns cu bugete mai mari pentru toate ministerele față de anul trecut. Deci avem bugete mai mari față de anul trecut în aproape toate ministerele. V-am zis cele trei excepții. Dar acum vin și așteptările mele pentru miniștrii, pentru membrii cabinetului. Și este vorba de performanță, eficiență și prin aceste alocări aș vrea să văd că este o monitorizare și îi anunț pe această cale că la jumătatea anului vom face o evaluare. Vor fi indicatori, vom folosi indicatori intermediari și la jumătatea anului vom face o evaluare în ceea ce privește execuția bugetară. Pentru că am mai văzut acest film și în anii precedenți. Când ne batem pentru un buget foarte mare în timpul anului și execuția bugetară este dezastruoasă la jumătatea anului. Și am văzut că anul acesta, discuții în spațiu public, nu știu cât au fost adevărate, cât nu au fost adevărate, dar dacă sunt adevărate și vorbim de voturi în Parlament pentru susținerea bugetului sau de demisii, vom discuta și la rectificarea bugetară la jumătatea anului, execuția bugetară cu mandatele pe masă atunci. Pentru că am fost de acord să mărim bugetul, sunt cheltuieli mari pe care trebuie să le susținem, dar vreau să văd și execuție, vreau să văd și performanță, vreau să văd și acea reformă a companiilor de stat. Și cum nu am primit până acum niciun program de restructurare a acestor companii, vom face acest lucru prin legea bugetului. Și în acest moment mi se spune că lucrează ministerul la aceste măsuri concrete. Eu vă spun așa. Politica salarială în anul 2021 pentru operatorii economici este prevăzută în proiectul de lege, ca în fiecare an. Am plafonat cheltuielile de natură salarială pentru anul 2021 la nivelul celor din 2020. Pentru toți operatorii economici pe care prevăzuți în acest proiect de lege. Sunt doar câteva excepții legate de cei care au majorări, cum ar fi cea din majorarea sau de bază minim brut pe țară garantat în plată, dar numai pentru personalul care intră sub incidența acestor reglementări. Și anunț pe toți că nu voi aștepta până la jumătatea anului, nu vă veniți și mi-arăta că nu au făcut nicio reformă și apoi vor spune că trebuie să plătim aceste subvenții sau salarii pentru că sunt în legea salarii. Nu. Au timp până la jumătatea anului să înceapă programe de reformă pentru a avea bugetele suplimentate. Și am mai văzut un lucru în spațiu public legat de creșterea numărului de personal în administrația publică. Și apar, e adevărat, în domeniul educației 9.000 și în sănătate. Și aici am și explicațiile colegilor mei, am să vi le zic imediat. În învățământul universitar 1.200 de creșteri de posturi, puțin au fost anul trecut date pentru de guvern, că ținând cont de pandemie. Deci au fost în sănătate și în educație acele creșteri de salarii. Putem să avem mai multe detalii. Știți foarte bine că în acest sector era nevoie, având în vedere că în sănătate am luat angajați temporar, în educație trecându-se la sistemul online. Puțin despre buget și apoi luăm și întrebări. Ați văzut deja indicatorii macro, nu mai intru peste această cifră, dar aș vrea să vă dau câteva detalii. În 2020, pentru combaterea efectelor generate de pandemia COVID-19, au fost cheltuiți 16,13 miliarde de lei. O parte dintre acești bani, aceste măsuri, se prelungesc și în 2021. Au mai fost măsuri de 3 miliarde de lei, anul trecut în buget, pe care le vom regăsi anul acesta, așa numită one-off,
organizarea alegerilor locale, generale și despăgubiri secetă. Nu le avem buget anul acesta. Din start, construcția bugetară pentru anul 2021 a fost suplimentată față de 2020 cu sume necesare pentru plata pensiilor și alocațiilor în valoare de 10,4 miliarde de lei. Deci, din start, fără niciun fel de discuție de pe buget, cresc cheltuielile naturale, 1 miliarde de lei la pensii, 2,4 miliarde de lei alocații de stat pentru copii. Se adaugă cheltuieli suplimentare de 5,7 miliarde de lei dobânzi și contribuție la UE, investiții în plus de 8,2 miliarde de lei și un impact pe deficit de măsuri de COVID de 8,42 miliarde de lei. Deci acestea au fost din stat. Am mai vorbit de ajustarea deficitului ESA, dar asta o putem să discutăm mai târziu. Aș vrea să discutăm puțin de investiții, pentru că așa cum am promis din primul moment, acest buget este un buget care se va axa pe investiții. Doar prin investiții putem să creștem economia, putem să creștem venitul la buget, putem să ne permitem cheltuieli mai mari de pensii sau cheltuieli sociale. Altfel, altă formulă nu este. Formula brevetată de PSD este o formulă falimentară care ne-a dus astăzi aici și nu vom promova o astfel de formulă. Proiecte de investiții, sume record în valoare de 61,4 miliarde de lei, 5,5% din PIB. Deci acestea sunt sumele. Aș vrea să am mai văzut o altă discuție despre Ministerul Sănătății în spațiul public și vreau să vă spun că aici sunt surprins. Eu cred că după atâția ani de zile trebuie să știm cum să citim o fișă de buget. La capitolul Sănătate, deci la Ministerul Sănătății, sunt 11,4 miliarde de lei. Execuția de anul trecut este de 10,7 miliarde de lei. În 2019, 9,2 miliarde de lei. Deci anul acesta sunt la Ministerul Sănătății mai mult cu 2,2 miliarde de lei. Acum, dacă mă uit la întreg sectorul sănătății și bag și spitale și plata și Casa de Sănătate, avem anul acesta 56,9 miliarde de lei. Cu 4,7 miliarde de lei, mai mult decât în anul 2019. Deci aici sunt mai mulți bani. Anul trecut, bineînțeles, că au fost acele cheltuieli one-off. Nu pot să mă uit la un buget, am avut cheltuieli pe care l-am făcut anul trecut pentru că eram în criză, nu pot să-l includ și anul acesta. Dar față de un an normal, cum este 2019, avem mai mult cu 4,7 miliarde de lei. Deci nu văd cum a ieșit în spațiu public că sunt mai puțin bani la sănătate. Ministerul Sănătății are mai mulți bani, e simplu, este acolo, și tot sectorul are mai mulți bani. Trebuie să discutăm și despre sectorul învățământ, care are mai mulți bani. Dar cred că acestea putem să le mai discutăm. Rămân doar o discuție foarte scurtă despre salarii, pentru că am văzut și acest lucru că a apărut în spațiul public. Și vreau să vedem exact ce înseamnă salariile în sectorul bugetar și cât sunt de mari. Deci, în analiza realizată pe cheltuielile de persoană din 2020, anvelopa salarială este de 109,5 miliarde de lei, sporurile pentru condiții de muncă și rubrica alte spori sunt în valoare de 9,8% din total anvelopă salarială. Potrivit articolului 25, alineatul 1 al legii 153 din 2017, partea variabilă a salariului conține și indemnizații, premii și alte adaosuri, care nu ar trebui să depășească 30% din suma salariilor de bază la nivelul unei instituții publice. Eu vreau să aduc aminte că nu am votat acea lege. Nici eu, nici colegii mei din Partidul Național Liberal. Deci nu susținem această formă a legii. Și de aceea am venit public și am spus că nu susținem acele sporuri care sunt date pe tot fel de criterii, dar niciunul pe criterii de performanță. Dacă luăm partea variabilă din anvelopa salarială, vedem că aceasta a fost de 26,7 miliarde de lei în anul 2020, de aproximativ 24,4% din total anvelopă salarială. Deci sunt informații pe care vi le dau să le aveți pentru viitor. Mă opresc aici. În același timp, un singur lucru, și anul acesta la investiții, mă aștept, ca și anul trecut, și anul trecut a fost un an foarte bun, un an record în care investițiile au fost finanțate jumătate din fonduri europene, mă aștept și anul acesta la fel, pentru că așa au fost bugetate investițiile. Fondurile europene trebuie atrase cât mai repede, cât mai mult. Și de aceea avem nevoie și de acest buget, cât mai repede, imediat. Mă opresc aici, dacă sunt întrebări. Mulțumesc! Mioara Costin, Realitatea Plus. Pentru că vorbeați de investiții, aș vrea să vă atrag atenția asupra unor cifre din buget. Pentru investiții s-au alocat 61 de miliarde de lei. În același timp, pentru asigurări sociale dăm 149 de miliarde de lei, iar pentru salariile bugetarilor 105 miliarde de lei.
concret pe asigurări sociale și salariile bugetarilor, cheltuim 22% din PIB. Sunteți totuși un guvern liberal. Vreau să vă întreb dacă nu considerați că discrepanța dintre ceea ce alocăm pentru investiții și cât cheltuim pentru pensii și salariile bugetarilor nu este foarte mare. Am înțeles că mi-atrageți atenția asupra investițiilor, dar de fapt mă întrebați despre cheltuielile de personal și asistență socială. Ideea este următoare. Am spus de la început. Am crescut cheltuielile cu investiții față de anul trecut. Anul trecut execuția a fost de 53,72 miliarde, anul acesta avem 61,4 miliarde. Deci arătăm clar direcția în care mergem. În ceea ce privește cheltuielile despre care vorbiți noastră, am păstrat cheltuielile cu salariul personalului la nivelul lui decembrie 2020, deci nu facem niciun rabat la acest lucru, la asistență socială, bineînțeles, pensiile care au crescut anul trecut și alocațiile sunt incluse acolo și v-am spus de la început, sunt 10 miliarde de lei la buget în plus din aceste cheltuieli. Anul acesta refacem legea salarizării unitare și pornim de acolo. Eu nu sunt de acord, nu am fost de acord cu acea lege, nu am votat în Parlamentul României, nu sunt de acord să susțin aberațiile pe care l-au votat cei de la PSD în Parlamentul României și s-a văzut clar că au dus România într-o direcție greșită și au șubrezit stabilitatea fiscală a României. Nu mai spun de ce analize primeam de la agenție de rating, respectiv referitor la legea pensiilor sau legea salarizării, cât că nu sunt sustenabile, că România poate să intre în incapacitatea de plată și așa mai departe. În momentul în care am oprit acel dezmăț, ați văzut cum s-a schimbat tonul acestor agenții de rating. Cu privire la salariile bugetarilor, dacă acest guvern rămâne în funcție și în următorii ani, intenționați la fel să înghețați salariile bugetarilor la nivelul anului trecut sau vă gândiți la niște criterii de performanță? Aceasta este o întrebare foarte bună și vreau să spun la început. Cred că greșeala pe care o fac mulți astăzi este să se uite la acest guvern ca la un guvern pe termen scurt. Nu. Este un guvern de 4 ani, este coaliție pentru 4 ani de zile. Acest buget pentru anul 2021 este cel care curăță și eu asta le cer colegilor mei să avem răbdare pentru că vor veni și anii următori cu mai multe investiții. Ceea ce se va întâmpla cu salarizarea în sectorul bugetar vom ști exact după ce vom avea legea salarizării unitare. Există un grup de lucru deja format în acest sens și, așa cum știți foarte bine, v-am spus mai devreme, sunt 4 reforme. Legea pensiilor, sistemul pensiilor, salarizare, educație și administrație fiscală pe care le vom întreprinde în acest an. Sunt lucruri pe care le-am agreat deja și le-am prezentat Comisiei Europene și am primit opinii favorabile în direcția aceasta. Sunt lucruri pe care lumea le așteaptă la România de 30 de ani de zile. Le vom face anul acesta. Și vă spun că știu că există un risc politic pentru premierul care își asumă așa ceva. Știu că în acest moment foarte mulți lideri politici se dau la o parte pentru că a face reforme e complicat, e nevoie de asumare și nu la nimeni să-și asume acest lucru. Mi-asum eu, cu toate riscurile politice, chiar dacă știu că și în Partidul Național Liberal, unde eu activez ca vicepreședinte, va urma un congres și vor fi și acolo candidaturi. Fără niciun fel de nu mă interesează acest risc. Mi-asum acest risc și mai departe, indiferent de costul pe care statul să-l plătesc în acel în congres, pentru orice funcție aș candida acolo. Mulțumesc. Veți candida la congres? Asta vreți să ne spun? Sunt vicepreședinte al Partidului Național Liberal. Vă dați seama, toți vrem să candidăm la congres. Cu privire la bugetul sănătății... Mai aveți o întrebare? Dacă se poate. Ok. Cu privire la bugetul sănătății, pentru că au existat acele controverse în spațiul public, aș vrea să vă întreb dacă ministrul sănătății v-a cerut un anumit buget, dacă și-a manifestat o nemulțumire față de bugetul alocat. Eu v-am spus că toți miniștrii au avut bugete mai mari. Pentru că era foarte simplu să pui bugetul pe care vrei, programul tău de guvernare, peste programul PSD. Numai că ne duceam, așa cum am spus, la 15% din PIB, 16% din PIB. Am fost de acord să crească majoritatea bugetelor, în afară de cele trei pe care vi-am menționat, MAE, Ministerul Finanțelor și Secretariatul General. Dar acum vreau performanță și vreau să văd execuție bugetară. Dacă nu va veni execuție bugetară, vom discuta altfel la jumătatea anului. Bună ziua, Dorian Nicula, de la Agenția de Presă Quick News. Cum putem vedea primul vaccin produs în România anti-COVID? În cât timp? Asta nu știu. V-am spus că sunt discuții și foarte bine primite de Comisia Europeană. Am transferat aceste discuții la consilierul meu. Este vorba de, putem să vorbim și de fiolare, sunt mai multe ce poate să facă România. În acest moment sunt discuții tehnice, cum poate să ajute România. Sunt două țări, din ce am înțeles eu, care
au răspuns cererii Comisiei Europene, România fiind una dintre ele. În cât timp putem vedea rapoartele incendiilor de la Matei Bal și Piatra Neamț, că domnul Vlad Voiculescu a anunțat în spațiu public că le va prezenta în scurt timp? Au trecut aproape 3 săptămâni de la acea conferință de presă și nu am văzut rapoartele. Nu le-am primit încă nici eu. Le așteptăm. Da. Silvian Trandafir, Metropola TV. În ce domenii se vor investi cu prioritate banii alocați în acest sens în legea bugetului? Infrastructură. V-am spus foarte... Deci de fiecare dată am zis că e nevoie de infrastructură, mă asigur că acești bani sunt puși, că aceste proiecte sunt și în PNRR, dar infrastructura este marea parte, alocarea este către infrastructura acestor bani. În ședința trecută, eu am văzut și, care sunt proiectele finanțate și prin Ministerul Transporturilor și prin alte ministere, am o listă a acestor proiecte. Am cerut de la Ministerul Transporturilor să văd corelarea cu programul de guvernare pentru ședința următoare de guvern. Ați fost ministru de finanțe. Vă întreb, ce urmări ar putea avea o țară ca România, care nu are industrie pentru a se susține singură, în mare parte, noua modă de investiții în criptomonede și automat scoaterea sumelor importante din economie? Nu văd un pericol aici foarte mare. România are investiții și asta vom încerca prin ceea ce facem anul acesta. Prin faptul că am abrogat anumite legi pe care le-a adoptat PSD, majoritatea PSD anul trecut, vom permite investiții străine să vină în România. Și veți vedea mai multe investiții străine în România. Anul trecut, România, deși începuseră estimările că va avea o scădere de minus 9, țineți minte, eram ultimii, veți vedea cifrele și veți vedea că au fost mai bune decât s-a așteptat oricine. Ceea ce am făcut anul trecut a dat rezultate, venitul a crescut într-o perioadă de criză, cea mai mare criză din ultima 100 de ani, venitul mediu brut net a crescut cu 8,5%. Inflația a scăzuse, deci avem dobânzile în scădere, am reușit să gestionăm economia într-o perioadă de pandemie. Urmează o perioadă în care curățăm și creștem în 2022-2023. Creștem și anul acesta, dar veți vedea că viteza de creștere se va amplifica începând cu jumătatea anului acesta. Bună ziua, Vlad Ungar, Antena 3. Domnule prim-ministru, având în vedere situația economică a României și ținta de deficit de 7%, vă întreb dacă ați contactat FMI, Fondul Monetar Internațional, pentru un acord de împrumut? Nu, niciodată. Și vă spun, anul trecut am reușit să finanțăm, și a fost o premieră, să finanțăm un deficit de 9,8% din PIB, fără nicio instituție internațională. Ne-am dus pe piețe internaționale de fiecare dată. Ne-am împrumutat mai ieftin decât se împrumutau PSD-iștii într-o perioadă de creștere economică, fără criză, ce m-a arătat clar că suntem un guvern credibil. Continuăm exact ce am început anul trecut. Continuăm în aceeași direcție și nu vom avea probleme de capacitate de plată. Vom merge mai departe dacă ne ținem de programul de reforme. În momentul în care deraiem de la programul de reforme și devenim iarăși politicieni, vom avea probleme. Ținând cont că ați luat măsuri de tăierea salariilor, înghețări... Nu vă corectez, nu s-a tăiat niciun salariu. Nu s-a tăiat niciun salariu. Restructurări în sistemul bugetar. Vă întreb de ce nu vă îndreptați și împotriva două bănci care au datorii față de stat de 250 de milioane de euro. Nu e cumva un dublu standard că împotriva lor nu vă îndreptați? Nu este, știu că acea procedură este în Parlamentul României. În acest moment este decizia în Parlamentul României. Vom aplica decizia care vine din Parlamentul României. Veți candida ca președinte al Partidului Național Liberal? Nu, este prea devreme să discutăm așa ceva. Eu v-am spus doar că în acest moment îmi asum orice risc politic pentru a face România să meargă pe direcția bună. Orice cost politic, indiferent care este acela. Ce critici i-ați adus domnului Ludovic Orban la întâlnirea, pentru felul în care arată Planul Național de Redresare și Reziliență, la întâlnirea cu colegii dumneavoastră de la PPE? Nicio critică. Nu am criticat Planul Național de Reconstrucție și Reziliență. Din contră, am spus că a fost un prim draft trimis la Comisia Europeană. Am primit câteva recomandări la Comisia Europeană. Îl îmbunătățim în sensul că și Comisia și Parlamentul, după mai multe discuții, au început să fie mai flexibili. Și de aceea vorbim de introducerea acelor rețele de gaze pentru conectarea gospodăriilor, infrastructura mare, deci nu am avut nicio critică. Nu. Este un plan bun pe care se construiește acum, să avem un plan foarte bun pentru România, să atragem toți acei bani. Bună ziua, Diana Șandru, Alef News. După evaluarea primei săptămâni de la redeschiderea școlilor, ce măsuri concrete se vor impune pentru siguranța sanitară? Eu
Să știți că nu am văzut modificări în rău al situației. Chiar am văzut și astăzi că ne menținem cu acei indicatori pe care îi urmăresc într-o zonă bună. Am văzut și știri că spitalele COVID sunt doar pe jumătate pline. Deci acele știri panicarde care tot vin de câteva luni de zile nu s-au materializat. Trăim același film în care eram atacați că economia nu funcționează. Economia a funcționat foarte bine anul trecut. Am reușit să avem performanță în ciuda tuturor criticilor. Așa vedeți și aici. Și să știți că am fost felicitați Uniunea Europeană și pentru modul în care am gestionat și guvernul precedent a gestionat pandemia împreună cu domnul președinte, dar și pentru campania de vaccinare. Și de asemenea, care este planul de anul acesta pentru repornirea economiei? Cum se va lega campania de vaccinare cu măsurile de ajutor pentru mediul de business? Și ce măsuri aveți în plan? Știți foarte bine că anul acesta o mare parte din măsurile pe care le-am anul trecut în ceea ce privește mediul de business sunt prelungite. Kurzarbeit, de exemplu, este o măsură care rămâne. Sunt măsuri pentru susținerea IMM-ului, IMM Invest și celelalte, Agri Invest, vor veni și ele în ședința de guvern, așteptăm avize, dar vor continua și anul acesta. Dar în același timp, eu cred că trebuie să ne uităm puțin la această economie ca ieșind, fiind de după o perioadă de criză. Da, a fost criza anul trecut, dar dacă noi rămânem în același mood, în același sentiment că încă suntem în criza de anul trecut, alții ne vor lua înainte. Trebuie să turăm motoarele. România face un efort în ceea ce privește deficitul bugetar, dar vă spun că nu este îndeajuns. Uniunea Europeană avea deficite medii bugetare anul trecut de 13%, majoritatea țărilor merg la deficite de 6% sau sub 6%. Deci se poate face acest lucru. Noi încă nu facem acest lucru pentru că avem o economie care trece printr-o reformă, este nevoie să avem această reformă și am cerut ca viteza de ajustare a deficitului în România să fie puțin mai mică decât în alte țări. Altfel, ni s-a cerut și nouă să mergem la 6%. Bună ziua, Roxana Zanfirescu, Televiziunea Română. O primă întrebare, domnule prim-ministru, legată de vaccinarea cadrelor din învățământ, cadrelor didactice. Se vehiculează tot felul de variante de scenarii, că începe la 1 martie, cu echipe mobile sau nu. Aveți în acest moment un plan concret ce se întâmplă cu vaccinarea cadrelor didactice? Se confirmă acea dată de 1 martie și cum se va face? Cadrele didactice sunt în acest moment vaccinate. O mare parte din ele sunt în procedură de vaccinare. Dacă vorbim de ce se întâmplă după 1 martie, vor fi 200 de noi centre de vaccinare. Vom avea mai multe vaccinuri și da, vor fi folosite pentru zonele, eu zic, rurale, se vor fi și folosite și aceste și acest tip de vaccinare cu mobile, cu centre mobile, dar în celelalte vom avea centre în orașe. Deci, dar poate că vor fi separate. Trebuie să vorbesc cu domnul Gheorghiță să vedem exact care dintre variante este optimă, dar vestea bună este că avem 2,4 milioane de doze care vin doar în martie. Asta înseamnă 1,2 milioane de persoane vaccinate doar în martie. Și cu aceste doze le mai prioritizați, de exemplu, către cadre didactice sau către anumite alte categorii sau rămâneți pe modelul de până acum? Vom vedea dacă avem și confirmările pentru aprilie, așa cum sunt acum, putem să rămânem ca și până acum, pentru că va începe o vaccinare mult, mult mai rapidă și vom crește către ținta aceea de 100.000 de vaccinuri pe zi. Vedem puțin care este programarea pentru martie și aprilie. Deocamdată zic că vestea bună este că în martie primim 2,4 milioane doze de vaccin. Și ați spus că la mijlocul anului veți discuta cu mandatele pe masă, execuția bugetară. Aș vrea să vă întreb concret ce așteptați atunci când veți face această evaluare și cum veți reuși să vă impuneți în coaliție, știindu-se faptul că un partid nu are voie să dicteze membrii guvernului altui partid. Cum veți reuși să convingeți, de exemplu, pe cineva de la USR Plus sau de la UDMR în momentul în care constatați că ministrul respectiv nu a făcut ceea ce trebuie să renunțe la el? Bine, aici cred că sunt câteva lucruri pe care nu le înțelegem despre cum funcționează o coaliție. Noi am luat niște decizii și avem un program de guvernare. Trebuie să le respectăm. Nu este vorba aici despre USR, UDMR sau PNL. Este vorba de performanța guvernului, guvernul României. Sunt bani alocați unde putem bate joc de bani, pentru că ce trebuie să înțelegeți noastră? Noi alocăm resurse mai mari la acest buget, pentru că au fost cerute de miniștri care spun că vor avea nevoie de ei să îi cheltuiască. Acești bani mai mulți înseamnă și un deficit mai mare. Asta înseamnă că ne împrumutăm cu dobândă. Eu nu vreau să-mi bat joc
de banii românilor. Dacă la jumătatea anului nu am avut o execuție perfectă, trebuie să știu de ce. Pentru că noi plătim dobânzi la acești bani pe care îi împrumutăm. Iar ideea cu mandat pe masă nu a venit de la mine. Am văzut că există foarte mulți care vor să își lege și mandatul și votul în Parlament de un buget. Foarte bine, îl legăm și de execuție. Adică, concret, dacă un ministru nu își îndeplinește ceea ce îi revine pentru jumătatea anului și nu există execuție atunci bugetară, veți putea să îți cereți demisia? Stați puțin să... Bine, Constituția, știți foarte bine cum este Constituția României, da? Știu. Deci, nu are nicio legătură cu partidele politice, cum se face o demisie. Dar nu despre asta vorbim acum. Eu vreau să văd responsabilitate și asumare. Nu doar atunci când cerem bani la buget, vreau să văd și când facem execuția bugetară. Despre asta vorbim. De aceea este vorba despre indicatori, exact ca la PNRR. Pentru că la PNRR vor exista indicatori pe termen mediu. Ai lovit acest indicator, primești bani la Comisia Europeană. Dacă nu, nu primești bani. Așa va funcționa și în guvern. Mulțumesc. Bianca Iacob, observator Antena 1. Domnule prim-ministru, ieri ministrul Sănătății Vlad Voiculescu spunea că încă se poartă o negociere referitor la bugetul Ministerului Sănătății și dădea drept argument că doar cheltuielile cu pandemia ar aduce costuri de peste 6 miliarde. Mai sunt negocieri sau totul este bătut în cuie? Eu acum vă spun că am fost anul trecut în guvern și am avut aceste negocieri cu fiecare ministru al Sănătății. Și de fiecare dată estimările venite de la funcționarii din Ministerul Sănătății au fost mult mai mari. Eu nu vreau să spun acum cât s-a trebuit bani, a trebuit să dau înapoi anul trecut la Ministerul Sănătății, pentru că n-a fost făcută execuția bugetară. Nu vreau să mai pățim ce am pățit anul trecut. Nu vreau să alocăm resurse, le împrumutăm, plătim dobândă, ca apoi să-i dau înapoi la finalul anului. Eu vă spun că așa cum arată bugetul astăzi, este un buget care se susține și estimări pot să fie multe. Dar avem bani și pentru plata vaccinilor, pentru că acestea vin în funcție de facturi, avem bani și pentru cheltuieli și pentru centre de vaccinare și așa mai departe. Oricum, dacă apar cheltuieli suplimentare de tipul anului neprevăzute, există o rezervă în fondul de rezervă al guvernului din care putem să facem astfel de plăți. Dar până atunci eu vă spun că așa cum arată bugetul astăzi, reprezintă exact necesar. Estimări, v-am spus, când au venit discuțiile la începutul anului pe buget, ministerele au venit cu cereri de 49 de miliarde de lei. Ridicol. Ridicol într-un an de reformă. Și pentru că s-a vorbit mai devreme despre Balș, dumneavoastră ați primit acel raport, trebuia să fie gata de 2 săptămâni, a întrebat și colegul Vlad. Nu l-ați primit. Nu. Bun. Și atunci, pentru pandemie, pentru campania de vaccinare, avem tot ce ne trebuie, vine vaccin mai mult în martie, dar noi în România avem ce ne trebuie, mă refer aici la achiziții. Suntem pe locul 3 Uniunea Europeană. Eram pe locul 14 în lume. Vi se pare că nu am funcționat campania? Funcționează perfect campania în România. Suntem felicitați Uniunea Europeană pentru o țară care nu are resursele nici ale Germaniei, nici ale Franței. Am reușit să avem o performanță foarte bună și vă garantez că și în perioada următoare să fie la fel. Eu vă întreb asta pentru că ONAC a făcut niște achiziții și, dacă ați văzut, seringele cumpărate nu au ajuns toate și mai sunt și altele cu probleme acolo. Au mai fost probleme la ONAC și anul trecut. Da. Au fost probleme, de fiecare dată au fost probleme și dacă erau probleme de ordine penală sau de licitație, am făcut corpul de control, am sesizat organele, deci nu se schimbă nimic, dar, repet, nu am văzut o problemă cu seringile. Ne-am descurcat, am reușit să găsim seringi pe ultima 100 de metri, nu este o problemă cu campania de vaccinare. Sunt spitale care își cumpără de la farmacie sau DSP-uri care și-au cumpărat la început de la farmacie? Nu am această informație, să știți că sunt spitale care își cumpără. Eu știu că au fost seringi de fiecare dată. Chiar am discutat cu domnul Arafat și știu că există seringi și știu și când au venit seringe. Dar dacă există suspiciuni de altă natură, bineînțeles, există corpul de control la Ministerul Finanțelor, există corpul de control al premierului. Dacă suntem sesizați, vom face exact ce am făcut și anul trecut. Eu nu am dat înapoi. Când am fost sesizat, când au apărut în spațiu public astfel de elemente, am investigat și am trimis rapoartele acolo unde trebuie. Mulțumesc! Bun, mulțumesc și eu! Bună ziua, domnule premier, Andreea Bratu, Digi24. În continuare a subiectului legat de campania de vaccinare, ne puteți spune care este costul total pentru campania de vaccinare și dacă în buget este cuprinsă întreaga sumă necesară, pentru că au apărut astăzi informații în spațiu public că nu ar fi cuprinsă toată suma în bugetul pentru 2021? Nu ai cum să știi care e suma finală, nu? Și până la urmă, noi vorbim acum de o campanie de vaccinare în derulare. Pentru anul acesta. Exact. Și
ceea ce a fost până acum s-a plătit, avem estimări pentru perioada următoare. Repet, dacă o să fie peste estimările noastre, și eu nu cred, de fiecare dată au fost mai mulți bani alocați decât a fost nevoie, vom aloca acei bani. Dar nu putem să spunem acum, pe baza unor idei pe care le au un funcționar sau altul, că nu avem bani în buget pentru această campanie de vaccinare, mai ales uitându-ne la modul în care a fost gestionat până acum campania. Locul 3 în Uniunea Europeană. Deci nu ai cum să spui că nu am făcut o treabă bună, nu ai cum să spui că nu am alocat resursele bune, dacă rezultatele arată acest lucru. Vicepremierul Dan Barna a declarat în urmă cu o zi că este posibil să plece acasă bugetari. Concret, ne puteți spune dacă în urma reformelor solicitate este posibil să fie concedieri în sistemul public? Concret nu pot să vă spun că nu am primit niciun plan de restructurare sau de reformă. Când o să le primesc, o să vă spun ce se întâmplă. Și o ultima întrebare legată de acea verificare pe care ați spus că o veți face la jumătatea anului cu execuția bugetară. Verificare este un lucru normal și anul trecut am făcut acest lucru cu execuția bugetară. Folosesc acest argument pentru alocarea de resurse pentru partea a doua anului. Este un lucru foarte bun. Am spus acum asta transparent pentru că am văzut foarte mare forfetă în ceea ce privește bugetul din acest moment. Noi ar trebui să ne gândim că pentru 2021 bugetul trebuie să creeze premisele creșterii în 2022, 2023, 2024. Deci în acest context trebuie văzut acest buget. Nu înseamnă că acum îl facem și e gata. Vor vedea și colegii mei că de la alocare la execuție este un drum foarte lung și anevoios. Tocmai de aceea aș dori să vă întreb legat de principiul după care veți conduce în continuare acest executiv. Dacă la acea verificare veți fi nemulțumit de activitatea unui ministru, îl veți decide să îl remaniați fără să așteptați sau să aveți un acord din partea formațiunii din care face parte respectivul ministru? Acest cabinet este populat doar cu profesioniști. Vă spun că sunt toți oameni foarte buni și sunt sigur și vă garantez că nu va exista nicio situație de acest gen. Siguranța, execuția va fi perfectă. Mai aveți... Dacă mai permiteți mie două întrebări, pentru că se mai impun niște clarificări din partea domniei voastre. Și Constituția și legea de funcționare a Guvernului vă permit să faceți remanieri, tocmai continui ceea ce spusese și Andreea. Concret, dacă la jumătatea anului descoperiți că un ministru nu și-a respectat planul și execuția respectivă, îi veți cere demisia, îl veți remania, dincolo de ceea ce înseamnă coaliție? Concret, vă spun că acest guvern este populat de profesioniști, de oameni foarte buni, care își vor face treaba foarte bine și eu sunt sigur că la jumătatea anului execuția o să fie perfectă. Dacă sunt profesioniști și sunteți atât de siguri, de ce luați în calcul acest scenariu de posibilitatea ca nu, să discutați cu mandatele pe masă? Să știți că și Comisia Europeană cred că suntem profesioniști și suntem foarte buni și totuși avem acei indicatori pe termen mediu pentru a aloca resurse prin PNRR. Să știți că în domeniul privat, în sectorul privat, lucrurile așa se fac, cu ținte pe care le îndeplinim. Și ajută pe oameni să ne... Atunci când lucrurile sunt transparente și știm exact unde trebuie să ajungem, mai bine decât să știm cât este ținta la finalul anului, mai bine știm cât este la jumătatea anului și că trebuie îndeplinită. Pentru că așa ne asigurăm cum avea performanță. Dar nu cred că avea vreo problemă. Toți membrii acestui cabinet sunt profesioniști, sunt foarte buni la ceea ce fac și vor avea rezultate. Care este relația pe care o aveți? Cred că am avut foarte multe întrebări. Haideți să mai treci la... Aș dori să vă întreb despre reforma din justiție. Cum vedeți dumneavoastră desfințarea SIJ, ținând cont că nu a primit aviz pozitiv de la Consiliul Superior al Magistraturii? Reforma în justiție este deja agreată de coaliția de guvernare. Știți foarte bine acest lucru. Da. Sunt criterii pe care trebuie să le... sau recomandările Comisiei Europene pentru a îndeplini mecanismul de cooperare și verificare. Nu există niciun dubiu pentru mine aici. Am încredere în Ministrul Justiției că... știe ce face, vom trimite legea, am înțeles că vine spre guvern, vom adopta proiectul de lege și vom trimite în Parlamentul României. Mulțumesc mult de tot, mai bun.